Această ciupercă are multiple denumiri: trâmbița morților, trâmbița piticilor, cornul abundenței, trompetă neagră sau ciuperca morților. Chiar și burete de toamnă este o ciupercă comestibilă. Această ciupercă apare în primul rând în păduri de foiase, mai ales sub fagi, dar și sub stejar sau tei și uneori în păduri mixte cu conifere și apare în special pe soluri grele, calcaroase, argiloase și foarte umede. Apare din august până toamna târziu, în noiembrie. Este foarte ușor de recunoscut și nu prezintă niciun risc în culegerea ei, deoarece nu există specii asemănătoare care să fie otrăvitoare. Există specii necomestibile, dar nu sunt otrăvitoare. Ciuperca este foarte delicioasă, este denumită chiar și trufa săracului în unele zone. Ea poate fi uscată la soare, pe calorifer sau într-un cuptor și păstrată peste iarnă pentru aroma ei deosebită.